Bine v-am găsit la un nou episod din Car Parking Roleplay. Astăzi o să mergem cu Lamborghini-ul lui Mihai Gaming la o revizie, pentru că mi-a zis să-i fac o revizie la Lamborghini-ul ăsta. Așa că dacă vă place și mai vreți episoade, nu uitați să apăsați pe butonul de like, să strângem la acest episod 80 de like-uri, fraților. Dacă strângem 80 de like-uri o să mai postăm. Așa că o să mă la reprezentanță la Audi, să-i fac o revizie la Lamborghini. Așa că dați acolo un like și înainte să ne urcăm să pornim spre reprezentanță, aș vrea să fac un mic anunț că la 7000 de abonați o să fac un car meeting cu toți, cu toți abonații. Cu 13 abonați, adică dacă aveți norocul să apăreți la mine pe episod, o să facem un episod special la 7000 în care facem un car meeting cu 13 abonați, pentru că mai mult nu ne lasă jocul. Așa că tot ce trebuie să faceți este să îmi dați un follow pe Instagram, aveți link în descriere, să intrați pe serverul meu de Discord și să aveți căști, pentru că aș vrea să și vorbiți. O să fie foarte interesant, o să plec eu de aici, o să fac un videoclip de 20 sau 30 de minute, care o să facem un car meeting cu toți abonații, bine, cu unii dintre ei, așa că la fiecare 1000 de abonați, la 1000 de abonați, la 9000 și așa mai departe, o să fac câte un car meeting cu abonații, unde, cum am spus, să ne întâlnim, o să apăreți unii dintre voi la mine pe filmare. Așa că da, apăsați acolo pe butonul de like. Deci dacă sunteți noi, abonați-vă dacă vreți să apăreți la mine în episod aici. O să fie foarte tare. O să vin eu acolo la București, o să fie foarte mișto. O să intrați toți pe apel dacă vreți să jucați cu mine. O să intrați acolo, cum am spus, aveți link către serverul meu de Discord și către Instagramul meu, ca să intrați acolo să vă puteți juca cu mine. O să fie foarte interesant, o să și filmez eu, poate puteți să filmați și voi, așa că oricum o să fac eu un anunț când o să fac 7000 de abonați, așa că hai să-i dăm drumul, să se și GoPro-ul în acest Lamborghini, pentru că este super blăniț acest Lamborghini. E rupere Lamborghini-ul ăsta lui Mihai Gaming. Bă, văd că nu este nimeni acasă și am văzut că este să mă duc, dar stai că nu știu cine e ăsta. O fi o rută de alu. Dar mă, nu mai stă aici. Nu știu, cred că dacă o să vrea să facă schimb de case. Aici viteză nu mai stă aici, nu mai locuiește aici, a zis că se mută. Deci de-aia n-a mai venit la noi în episoade. A zis că o să mai filmeze cu noi, dar nu o să mai stea aici, așa că casa asta o să fie ori a lui Marco, ori o să facă marketing cu Mihai Gaming și cred că Mihai Gaming o să stea aici. Văd că Land Rover-ul l-a lăsat aici, ori nu mai merge, ori nu știu. Bă, sper să fie ok pentru toată lumea, așa că, cum v-am spus, faceți regulile acolo. Bă, dar tot așa întoarce capul după mine. Așa că hai să așez și eu GoPro-ul și o să revenim. Bun, bă, fraților, am așezat și eu GoPro-ul, cam așa arată la interior, foarte interesant. Hai să-i dăm un pic blăniță. Am avut cheia în contact pentru că am mai avut 2 tentative de a filma și nu mi-au ieșit. Bă, de ce rupe Lamborghini-ul ăsta pe bune? Deci rupe pe asfaltul la 900 de cai. Nu mi-a zis exact ce motor are, mi-a zis că are 938 de cai, dacă nu mă înșel. Bă, este rupere. Nu o să merg din prima, o să mă duc mai întâi să fac plinul și opa, să cam mișca camera. Ok, bine. Să mă duc, mai dau câte o tură și o să-l duc direct, o să stau eu acolo. A zis să stau acolo să nu cumva să fure piese. Bine, că cei de la Audi la Brașov aici nu fură piese. Așa că da. Cum v-am spus, aveți totul în descriere, cu tot regulamentul. Adică marea chestie să-mi dați un follow pe Instagram,
să intrați pe serverul meu de Discord. 200, stai cu minte, dar văd că ceasurile nu merg. Și să aveți niște cărți la îndemână, pentru că o să vă pun să și vorbiți la mine în episod. Uitați acolo, o să-l duc. Stai așa să o lăsăm un pic mai ușurel cu lamboul ăsta, că este rupere. Aici, dar nu știam că motelul ăsta este al lui Mihai. Adică e interesant, frate, interesant. Foarte mișto. Așa că, cum am spus, să auziți și puteți dați înapoi videoclipul să mai auziți încă o dată regulamentul. Să fac și eu cât mai repede 100 de follower pe Instagram. Așa că și acolo să vă mai anunț dinainte ce o să mai și postez pe canal. Opa, să nu intru în jaloanele alea, că da. Deci să stabilesc cu proprietarul la apartamentul ăla, să acolo Mihai, să facă acolo tot, să stabilească cu băiatul de la cazare de acolo să se mute. Așa că da, am zis să mai postez eu singur, pentru că până vine Mihai, am zis să bag eu repede un episod. Hai să mă bag să și fac plinul aici. Dar nu știu unde are rezervorul ăsta. Dacă l-are pe partea asta sau pe partea altă. Ia să vedem. Este așa. Ia. Hai că e bine că ajunge. Ia să băgăm, să facem plinul la băiat. Ia să vedem cât băgăm. Hai că... Hai. Consumă ceva Lamborghini-ul ăsta. Bun. Bă, arată bine, are 3 evacuări. Ba nu. Are 7 evacuări, bă. 7 evacuări are Lamborghini-ul ăsta. Vă sunteți nebun la cap, 7 evacuări. Dar nu știu exact ce huracan e, că ca lui Mark nu e. Vedeți, are spatele schimbat și puțin fața schimbată, vedeți? Deci nu e huracan din ăla. Fii mai nou la model, nu știu. Adică uitați-vă și voi, are LED-ul ăla, l-are lung, al lui Mark nu e așa lung. Și na. Să dau așa un mic așa. Nu știu de ce să te dă zoom out la cameră, dar hai să mergem direct acolo să facem revizia, așa că da. Dacă vreți să apăreți la mine în episod, cum am spus, faceți acolo, abonați-vă dacă încă nu sunteți abonați, pentru că am văzut că 49% din abonații care se uită la mine, din oamenii care se uită la mine nu sunt abonați, așa că ce mai așteptați, abonați-vă dacă vă place, dacă nu, nu vă abonați. Dar cum am spus, dacă la 7K o să fac, cum am spus, un mic car meeting cu abonații. Nu o să iau pe nimeni, pentru că Mihai nu cred că îmi dă voie să iau pe oricine. Mamă, dar cum fuge! Opa, să nu-i rup ceva la mașină, fuge extrem de mult. Extrem de rău, deci are o viteză în el și puțin incontrolabil, nu știu cum poate să meargă cu el. Dar rău pe pământul, bă. Deci pe bune. Am trecut. Mie să nu mai ia poliția, că cu mașina asta sigur rămân fără carnet. Da, pe da, fraților, cam asta a fost și cu acest episod. Să mă bag eu să-i fac o revizie rapidă la mașina asta, să-mi bag la băieția, să fac repede o revizie. Așa că dacă v-a plăcut și mai vreți episoade, nu uitați să apăsați pe butonul de like. Eu am fost The Gramp și o să ne vedem data viitoare la un nou episod. Pa, pa!